Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit! Tema emisiunii de astăzi este una cu conținut literar, dar în același timp cu trimiteri spre zona simbolisticii religioase. Vom vorbi despre starea literaturii de astăzi, vom vorbi despre o carte foarte importantă care a apărut recent. Autoarea acestui roman este invitata în dialogul de astăzi. Este vorba de o tânără scriitoare, dar foarte valoroasă deja, pentru că așa a fost percepută apariția primei cărți majore a domniei sale. Este vorba de doamna Andreea Nanu, căreia îi spun un călduros bun venit. Vă mulțumesc pentru invitație. Și eu vă mulțumesc că ne-ați acceptat invitația, stimată doamnă Andreea Nanu. Mă bucur că sunteți aici în calitate de scriitor. Nu sunteți doar scriitor, dar sunteți un scriitor autentic. Mă bucur că putem vorbi despre un roman foarte important, așa cum a fost el perceput de critica ultimelor luni de când a apărut romanul dumneavoastră, dar pentru că sunteți prima dată în cadrul emisiunii noastre, vă rog să-mi permiteți să comunic telespectatorilor noștri câteva lucruri despre dumneavoastră. Doamna Andreea Nanu a debutat așadar cu romanul Ziua cea mai albă, pe care o să vi-l prezint imediat, roman nominalizat în cadrul concursului literar Unicredit, sprijinit de editura Humanitas, ediția 2012. Doamna Nanu este doctor în științe politice a universităților din București, dar și din Bologna. A studiat în Franța, unde a urmat cursurile Institutului de Studii Politice din Rennes, a publicat diverse studii în reviste de specialitate, cum ar fi Studia Politica, Romanian Political Science Review și multe altele. Din 2005 lucrează în domeniul cultural și al relațiilor internaționale. Este o prezentare, aș spune, nedrept de succintă, dar este în spiritul modestiei doamnei Nanu, căreia îi mulțumesc și în calitate de cititor pentru faptul că ne-a oferit un roman atât de frumos. Este un roman asupra căruia mulți critici s-au pronunțat, toți au sesizat că romanul dumneavoastră, Ziua cea mai albă, este un roman în răspăr cu spiritul vremii noastre. Este un roman care parcă a fost scris cu mult timp în urmă, poate chiar în anii 30, cum spunea criticul Dance Mihăilescu. Este un roman a cărui scritură e foarte luminoasă, e vorba de o carte curată, al cărui mesaj este un mesaj curat, neobișnuit astăzi, aș spune, când foarte multe specii literare au luat cumva locul romanului autentic, romanului de respirație gravă. În acest sens vreau să vă întreb pentru început, doamnă Nanu, cum explicăm faptul că aceste genuri, aș spune, secundare, cum ar fi minimalismul, textualismul, care și-au făcut loc în perioada postmodernă în literatură, au luat cumva locul, deci, romanelor de respirație mai largă și am vrea să ne întrebăm de ce. De ce, practic, sau cum explicăm faptul că suflul epic românesc este unul foarte grav diminuat, cel puțin în ultimii 20 de ani, foarte rar sau aproape deloc am asistat la apariția unor cărți, repet, importante atât prin dimensiunile la care sunt concepute, cât și prin conținutul lor îmbogățit de spiritualitate. Cartea noastră e o carte mustind, aș spune, de spiritualitate frumoasă. Așadar, care este eventual pe scurt povestea acestui roman și cum explicăm faptul că astfel de cărți apar atât de rar astăzi, nu doar în spațiul românesc, chiar în spațiul culturii europene? Vă mulțumesc încă o dată pentru invitație și pentru această întrebare. Dacă îmi dați voie, o să vă răspund printr-un mic detur, așa cum și scriu de altfel, cum îmi place să scriu și să-mi conduc cititorii către lucrurile pe care le descoper. M-am gândit, venind spre dumneavoastră, să vă vorbesc despre această carte, chiar pornind de la titlul emisiunii dumneavoastră. Și mi se pare foarte important că ați alăturat credința și cultura astăzi.
pentru că nu e adevărat, avem nevoie de cultură pentru a ajunge la fundamentele credinței, pentru a o înțelege, pentru a putea ajunge la credință, pentru a putea descoperi, pentru a putea ști ce înseamnă să crezi cu adevărat în propria vocație, în lucrurile pe care le faci. Și, pe de altă parte, cultura este la rândul ei un act al credinței și al bunei credințe. Ca scriitor, cred că trebuie să ai credință în legea ta interioară, în darul pe care ți l-a dat Dumnezeu și să-l înmulțești pentru a-l putea dărui și, în același timp, ca scriitor trebuie să ai și multă bună credință, adică trebuie să ai mereu în vedere faptul că ceea ce scrii nu este atât pentru tine cât pentru ceilalți. Aș spune că buna credință aici s-ar putea alătura onestității atât intelectuale cât și morale. Iată, o virtute situată cumva în criză astăzi. Da, cred că este necesar să facem acest efort. Și revenind la ce m-ați întrebat prima dată, la peisajul literaturii actuale, de ce este așa cum este, fără a face acuzații, bineînțeles, cred că toată această nouă literatură speculează cumva tocmai vidul spiritual, vidul de credință, acest vid de credință din sufletul omului contemporan. Există o întreagă panoplie de teme care explorează tocmai neantul, golul credinței, pierderea reperelor spirituale, fricile, angoasele omului contemporan și de multe ori se spune că tot acest travaliu al durerii, al singurătății este făcut pentru a aduce oarecum vindecare la acest mal de tră în care ne regăsim cu toții, dar dimpotrivă, eu cred că răscolirea răului nu aduce întotdeauna vindecarea și de aceea am optat pentru această formulă de roman în care cuvintele sunt puse să slujească în primul rând frumusețea și adevărul, în opoziție oarecum cu ceea ce ați sesizat și dumneavoastră, cu acest trend, cu această modă în noua literatură. Bineînțeles că nu este toată așa, dar cartea pe care am scris-o vine și ca un răspuns la o anumită direcție la acest minimalism despre care ați vorbit. Da, de fapt ați subliniat un lucru central, sau ar trebui să fie un lucru central în jurul căruia ar trebui să graviteze interesul celor care au curajul să publice, să trimită deci în spațiul public cuvintele lor. Aș vrea să vorbim și despre puterea cuvintelor și despre prezența cuvântului în lumea contemporană. Ați subliniat așadar o temă importantă, aceea a absenței interesului majorității scriitorilor astăzi pentru teme legate de spiritualitate. Au devenit scriitorii niște simpli exploratori ai răului, fără să încerce să ofere un antidot prin ceea ce scriu la acest haos care, din păcate, macină cumva societățile moderne. Dumneavoastră ați încercat așadar să veniți cu o variantă de literatură curată, ancorată în spiritualitate. Temele majore ale cărții, una se desprinde chiar din titlul ei, Ziua cea mai albă, fiind, evident, un îndemn spre puritate, spre tot ceea ce înseamnă ingeniu, tot ceea ce înseamnă frumusețe, motoul favorit al personajelor dumneavoastră, dar din câte știu și al dumneavoastră, îl constituie cuvintele lui Dostoevski referitoare la frumusețe capabilă să salveze, și lupta lui Iacob cu îngerul. Despre aceste teme însă vom vorbi, aș spune, și pe parcursul emisiunii. Ați menționat de asemenea necesitatea alăturării sau a întâlnirii organice între cultură și credință. Aș vrea să insistăm puțin pe această temă, pentru că știu că vă preocupă un lucru foarte important, necesitatea edificării unei culturi a Duhului. Cum ați descrie, cum percepeți dumneavoastră această cultură a Duhului în calitate de scriitor?
Cred că este foarte important ca astăzi cuvintele să-și regăsească această putere de a se ancora în spiritualitate, pe de o parte, și pe de altă parte să inspire cititorului dorința de a se reîntoarce la temele fundamentale ale spiritualității. Și aș vrea să amintesc o frază pe care Dance Mihăilescu a spus-o la lansare, vorbind despre dedicația cărții mele. Dumnealui spunea că de cele mai multe ori aceste dedicații pe care le punem acolo pe pagina de gardă sunt mai mult sau mai puțin conjuncturale, dar ceea ce a citit acolo a descoperit că ține foarte bine la oaltă mesajul cărții, ceea ce am încercat să comunic și să împărtășesc cititorilor. Scriam acolo soțului meu pentru darul muzicii și părinților mei pentru darul cuvintelor. Firește, este vorba despre părinții care m-au născut, dar și despre părinții spirituali, autorii care ne influențează, lecturile care ne formează. Și printre acești părinți spirituali este, bineînțeles, și Părintele Rafael Noica, pentru că de la el avem această expresie, cultura Duhului, și cred că este un model nu doar pentru mine, ci pentru mulți din generația mea. De fiecare dată când era prezent la conferințele din cadrul seriilor filocalice, amfiteatrele erau pline și m-a impresionat de prima dată modul în care a vorbit despre cuvânt ca un dar, pentru că am pornit scriind în această aventură a scrisului, având în minte și în suflet foarte puternic această idee a cuvântului ca dar. Și de aceea nu cred că darul cuvintelor poate să supraviețuiască dacă este rupt de la izvorul care îl hrănește, și anume credința, spiritualitatea. Cred că este o temă de meditație și dacă o punem în legătură cu minimalismul, revenind iarăși la spiritul literaturii de astăzi, nu cred că ne aduce un prea mare câștig dacă punem accent pe un limbaj care cultivă violența, expresia golită de estetic, de metaforă. Vulgarul chiar. Da, chiar și vulgarul, pentru că și aceasta poate deveni o modă la un moment dat dacă nu punem stabila necesară la momentul potrivit. Și am încercat să ofer această carte în care povestea e mai mult un pretext, este de fapt o parabolă care ne introduce în lumea frumuseții și a adevărului. Nu? Pentru că o cultură a Duhului, scriitorul este un om care creează lumi, care legitimează la un moment dat o identitate, un curent literar, și cred că trebuie să se ocupe de acest dar al cuvintelor care a fost dat cu mare răspundere și cu mare grijă. Cu foarte mare răspundere. Ar fi o temă în sine aceasta a responsabilității scriitorului ca om care, repet, trimite în lume cuvintele sale. Vom fi răspunzători pentru fiecare cuvânt, se spune, pe care îl rostim. De aceea, o întrebare ar putea fi: de ce este important să vorbim corect și curat, ceea ce astăzi, din păcate, se întâmplă în mod excepțional? Se vorbește, din păcate, urât, se aleg cuvinte în mod deliberat vulgare. Cuvântul, deci, poate avea un sens și o finalitate prin excelență pozitivă, ziditoare, dar poate avea și o finalitate care să rănească pe cel căruia îl adresăm. Nu? Da. V-ați gândit de multe ori la acest lucru? Da, eu mă gândesc la un... Se naște un interval moral aici, între cele două posibilități ale cuvântului. Da, așa este, aveți absolută dreptate, și îmi vine în minte acum acel moment din Geneză când Dumnezeu îl roagă pe Adam să dea nume vietăților din Rai, și cred că acesta este primul îndemn adresat de Dumnezeu omului, să folosească cuvântul cu grijă. Dar despre ce om era vorba? Era
vorba despre un om a cărui rațiune nu era căzută și în acel moment el era capabil să numească lumea, să numească ființele, tocmai pentru că putea să perceapă rațiunea lor de a fi. Și cred că astăzi este foarte important să ne gândim la ce înseamnă cuvintele și ce vrem să transmitem prin ele. Trăim într-o lume foarte materială, suntem noi înșine ființe care consumăm materie, suntem existențe materiale și cred că nu trebuie să punem pe cuvinte această povară a materialității și nu trebuie să dăm prilej cuvintelor să sporească materialitatea noastră și a lumii în care trăim. Ele trebuie să fie o cale spre spiritualitate, spre sensurile adevărate ale credinței, care de fapt ne țin pe noi la oaltă și țin lumea la oaltă. Asta și pentru că, așa cum bine spuneați, cuvântul este un dar. Primim de la Dumnezeu darul cuvântului. Cuvânt, cum bine știți, în limba greacă, logos, înseamnă atât cuvânt, așa cum îl înțelegem noi, cât și, în mod mai profund, rațiunea de a exista a unui lucru. Ceea ce este extrem de important într-un act de reflexie asupra importanței cuvântului. Așa este, pentru că cuvântul nu este doar purtătorul unei spiritualități, și răspunderea este cu atât mai mare cu cât la un moment dat acel cuvânt, acel mesaj pe care îl transmiți are șansa să se convertească într-o acțiune comunitară pentru binele comun. Este o sintagmă pe care o folosim foarte des astăzi, care revine des și în discursurile publice. Și am în minte iarăși un exemplu foarte viu și foarte recent pe doamna Ana Blandiana, care este unul dintre modelele mele. Acum, pe 25 martie de Buna Vestire, de ziua dumneaei, ne-a ținut un cuvânt și mi-am dat seama cât de important este ca oameni ca Ana Blandiana, scriitori, ca Ana Blandiana, să fie nu doar citiți, dar și ascultați, auziți, pentru că exemplul ei personal și exemplul cărților ei este acela al unei spiritualități care convertește. Deci cuvântul poartă o spiritualitate care convertește, dar este capabil în același timp să se și convertească în acțiune, ceea ce facem pentru ceilalți, cum îi ajutăm să ajungă la adevăr, să recupereze memoria unui adevăr istoric. Și mă gândesc, bineînțeles, la lucrul minunat pe care a reușit să-l facă la Sighet. Și pentru că e un exemplu, repet acest lucru, de onestitate intelectuală, dar și morală. Și de răspundere față de cuvânt. Da, întocmai. Pentru că am gândit de multe ori la un contrast între vocația scriitorului și ceea ce încearcă să facă la un moment dat, imitând anumite mode, nu modele, că aceasta este tragedia, tocmai din cauza spiritului materialist care infuzează oarecum societatea în care trăim și în care trebuie să scriem, să ne trăim viața de scriitor. Mă gândesc în mod reflex, gândindu-mă la cartea dumneavoastră, la aceste cuvinte pe care le-ați ales să fie cumva miezul în jurul căruia a crescut ulterior scriitura dumneavoastră, cuvintele lui Dostoievski despre frumusețe. Și aș vrea să vorbiți puțin despre acest lucru. Cum percepeți dumneavoastră această afirmație că frumusețea va salva lumea? A devenit un loc comun aproape invocarea acestor cuvinte, dar cred că puțini reușesc, dincolo de citarea lor, să intre în spiritul acestor cuvinte. Despre ce frumusețe vorbește Dostoievski? La ce se poate gândi, se putea gândi un scriitor de calibrul spiritualității pe care
a transmis-o în romanele sale? Mi-am pus și eu de multe ori această întrebare, nu știu dacă am găsit răspunsul potrivit și cred că acesta este punctul de plecare pentru un scriitor, pentru o carte. Trebuie să găsim un adevăr, nu trebuie să-l născocim. Eu am scris această carte fiind inspirată de un fragment muzical, Zăpadă pentru pian la 4 mâini, scrisă de un compozitor francez la începutul secolului 20, un fragment pe care îl dedică lui Maurice Ravel, și am descoperit acolo această frumusețe care m-a făcut să scriu. Este un adevăr pe care l-am descoperit, era ca și cum această muzică ar fi purtat în ea o întrebare și în același timp un posibil răspuns, și despre ceea ce am găsit acolo am vrut să scriu. Acum, revenind la Dostoievski și la cuvintele lui, frumusețea va salva lumea. Dacă punem frumusețea în legătură cu lumea contemporană, vedem că ea are un statut foarte fragil. Și am avut emoții la început când le-am dat ca singură armă personajelor mele frumusețea. Ele sunt în căutarea adevărului istoric, vor să știe despre ele însele, despre părinților, despre locuri din care au venit, dar cu toate acestea nu au capacitatea de a-și face dreptate singure, așa cum ne facem noi astăzi, cum suntem încurajați de fapt să ne facem dreptate, și singura lor armă este frumusețea. Ei sunt creatori și caută desăvârșirea estetică prin viața lor de fiecare zi, pentru că sunt artiști. Maxim Tauber este scriitor, Ana și Dan Vineș sunt pianiști, Isaia Benkov este dirijor și de multe ori se simt marginalizați în această lume, într-o perioadă istorică tulbure. Este vorba de anii 90 în România, când, frumusețea nu ar fi putut fi considerată arma cea mai potrivită pentru a ajunge la adevăr. Dar lucru pe care personajele mele îl descoperă, pe care eu l-am descoperit scriind această carte, pentru că și personajele trebuie văzute ca numeroase fațete ale omului contemporan, nu sunt altceva, mai mult decât ficțiuni, sunt chipuri ale omului contemporan. Ele descoperă faptul că acea frumusețe care are puterea de a-i schimba pe ei și lumea este binele, este adevărul. Ei își exersează arta lor, dar în același timp fac incursiuni în timp, în memorie, și astfel ajung la adevăr. Și aici îmi place să amintesc mereu o frază care m-a impresionat, poate la fel de mult, așa cum m-a impresionat cuvintele lui Dostoievski, ceea ce spunea marele dirijor Sergiu Celibidache, anume, omul trebuie să fie atras spre adevăr, pentru că de multe ori drumul spre adevăr este greu, de multe ori ne este greu să acceptăm un anumit adevăr și atunci avem nevoie de frumusețe. Aceasta nu pentru a fi păcăliți, nu pentru a diminua gravitatea, densitatea, greutatea unui adevăr, ci pentru a ne face mai ușoară această cale spre adevăr, și cred că și Dumnezeu cu omul procedează de multe ori așa, îl conduce spre un adevăr care pentru el e de multe ori greu, prin această cale a frumuseții, aceste instrumente prin excelență care sunt ale lui Dumnezeu, da, ale creației lui, frumusețea, binele și adevărul. Absolut. Și tot ceea ce a spus, de fapt, trimite la un adevăr inclusiv creștin prin excelență. Un adevăr revelat, un adevăr pentru că de revelat. Multe ori punem adevărurile Lumea creată noastre. de Dumnezeu este frumoasă. Chiar cuvântul grecesc pentru lume indică lucrul acesta. Cosmosul este ordine, este frumusețe, este o carte pe care, descifrând-o, ca să spunem așa, ajungem la adevărul creatorului ei. Deci, iată, frumusețea, cale spre adevăr, o idee extraordinar de importantă, puțin frecventată, din păcate, astăzi, mai ales în lumea literară. Putem vorbi așadar despre funcția revelatoare a cuvântului, nu doar despre funcția lui utilitară. Se știe că limbajul nu epuizează persoana, este doar un instrument, dar putem vorbi și despre o funcție
salvatoare, soteriologică a cuvântului, evident prin excelența cuvântului care este Hristos, dar și a cuvântului care ne conduce spre adevăr. Da, trăim într-o lume foarte practică și la un moment dat și cuvintele noastre tind să devină foarte practice, se pune accentul foarte mult pe ideea de comunicare, dar trebuie să ne gândim dacă la un moment dat mai reușim să comunicăm ceva. Și vă amintiți de asemenea, apropo de cuvinte importante pe marginea acestei teme, îmi amintesc adesea când apare o astfel de discuție despre cuvintele din celebra scrisoare despre umanism a lui Martin Heidegger, unde el face această afirmație oarecum misterioasă: limba este casa ființei. Cuvântul, importanța cuvântului pe care el îl leagă de ființă, relația între cuvânt și ființă. O reflecție în marginea acestei afirmații, aș spune că a devenit astăzi un lux, dar cred că este mereu necesară, întrucât neglijarea cuvântului duce la murdărirea lui, la marginalizarea limbajului, la stricarea limbii chiar. Se poate vorbi și despre asta. Da, este adevărat, e o idee foarte importantă pe care o subliniază Martin Heidegger și cred că ar trebui să ne gândim mai mult la conviețuirea noastră cu aceste cuvinte. Trebuie să învățăm să locuim în cuvinte și la rândul nostru să ne lăsăm locuiți de cuvinte, de texte, de cărți, în sensul că o carte trebuie să ne și formeze, nu doar să ne informeze. Cuvintele acelea bune de mâncat, cuvintele ca semințe de lumină pe care le putem, cum spuneți, păstra în inima noastră. În primul rând, cuvintele revelate, cuvintele Evangheliilor, cuvintele textelor revelate, dar nu numai. Da, aș pune ceea ce tocmai ați amintit în legătură cu un alt text important al lui Martin Heidegger și care pe mine m-a ghidat oarecum în scrierea acestei cărți. Este vorba despre Poetically Man Dwells, omul locuiește poetic, acest comentariu la o frază a poetului Hölderlin. Da. Trebuie să învățăm să locuim din nou în poezia lucrurilor și pentru aceasta firește avem nevoie nu doar de un limbaj frumos, dar și de frumusețe ca punct de pornire în ceea ce scriem, în ceea ce gândim, în ceea ce încercăm să comunicăm cititorilor noștri. Și această frumusețe care în text, în cartea mea, se convertește în poezie, în expresia poetică, nu trebuie să ne sperie și să ne descurajeze în contrast cu spiritul timpului de astăzi, pentru că poezia, această stare poetică nu este ceva care ne face să levităm pe deasupra lucrurilor, pe deasupra realității, care ne face să ocolim adevărul lucrurilor. Dimpotrivă, poezia și frumusețea ne ajută să recuperăm sensurile primare, originare, așa cum putea să facă odinioară Adam în rai. Cred că spre aceasta ar trebui să ne întoarcem. E greu să mă desprind de ceea ce ați invocat din celebrul text al lui Heidegger. Omul poate locui poetic. Este o încărcătură profund spirituală aici, nu străină deloc de viziunea creștină, pentru că expresia traduce în fond locuirea sau instalarea omului în frumusețea creată de Dumnezeu și relația firească pe care ar trebui să o aibă omul cu lumea aceasta frumoasă în care ne-a fost dat să trăim. E foarte important lucrul acesta. Aș vrea de asemenea să vă rog să insistați asupra acestui fapt. Relația între actul vorbirii sau al scrierii și modul, felul în care arătăm lăuntric. De ce e important să vorbim curat? Ce importanță are acest lucru? Știți bine că o majoritate astăzi vorbește neglijent, vorbește superficial, vorbește negândind asupra cuvintelor rostite. De ce e important să vorbim îngrijit până la urmă? Aș vrea să
transmiteți un mesaj mai ales celor tineri din această perspectivă? Cred că voi reveni iarăși la titlul emisiunii dumneavoastră, credință și cultură. Pentru a avea această credință și încredere în frumusețe, să o folosim în tot ceea ce facem, nu doar în lucrurile pe care le spunem, este nevoie de credință, de bună credință. Trebuie să medităm la această forță pe care o au cuvintele și să nu le considerăm o materie neglijabilă. Pe de o parte, pe de altă parte, cred că trebuie să învățăm să fim unitari, să fim noi înșine, să nu ne mai dedublăm. Cred că uneori această folosire neglijentă a cuvintelor, a unui limbaj vulgar, vine și din dorința unei anumite părți a generației tinere de a se racorda la anumite mode în opoziție cu modele, pentru că... Mode promovate, din păcate. Mode promovate, dar am discutat de multe ori cu tineri scriitori care admiteau la un moment dat faptul că trebuie să faci anumite compromisuri, mici compromisuri, la nivel de limbaj, la un moment dat la nivel de temă, pentru a capta atenția unui public, al unei edituri, dar cred că nu este soluția cea mai bună. Cred că este necesar să ne concentrăm nu pe mode, ci pe modele, pentru că în spatele modelelor există oameni și acei oameni sunt purtătorii unor idei și al unor adevăruri pe care le-am descoperit și doar așa putem crește, putem câștiga ceva. Este un simplu act de onestitate și de curaj, dar până la urmă este și un lucru foarte simplu și foarte firesc. Cred că uneori ne gândim la lucruri și le facem mai complicate decât sunt în realitate. Cred că ar trebui să învățăm să privim lumea așa cum este și să ne asumăm curajul de a o povesti așa cum este și atunci cred că s-ar îndrepta multe neajunsuri. Da, a trăi pentru a-ți povesti viața e un titlu frumos al memoriilor unui mare scriitor sud-american. Ați pomenit de modele și mi-e foarte greu să nu vă adresez această întrebare. Cum credeți că stăm astăzi la capitolul modele în societatea românească? S-a vorbit și se vorbește în mod recurent despre importanța modelelor, dar pare un mesaj lansat într-un pustiu, pentru că observăm aceste modele sunt foarte rare prezente în spațiul accesibil vizual unei majorități. În primul rând, nu trebuie să fim pasivi, ci activi în legătură cu această idee de modele, pentru că modelele nu se fac singure și nu depind de cineva sau din afară sau de o instanță exterioară. Modele putem fi oricare dintre noi la un moment dat. Da, dar e o diferență între model și fals model. Aici unii tac și fac rău că tac, nedenunțând falsele modele. Aici intervine onestitatea și răspunderea fiecăruia. Cred că nu putem vorbi în numele nimănui, dar evident este un efort de luciditate și un efort de asceză atunci când scriem. Autorul trebuie să se dezbare de toate aceste ornamente care acoperă adevărul doar din dorința de a-l cosmetiza într-un fel și de a-l face mai vandabil sau de a-l face mai apreciat de un anumit public. Dar cred că aceste lucruri nu au respirație lungă, nu au suflu, așa cum spuneați la început. Da. Și întotdeauna se va găsi acel public din toate generațiile care va căuta modele autentice, care va căuta acea expresie autentică a adevărurilor pe care le sesizează ei înșiși. Important este să existe această luciditate și onestitate în raport cu lumea care ne înconjoară. Din perspectivă creștină, profund spirituală, problema modelelor e una decisivă, pentru că, prin excelență, modelele pentru creștini sunt cei care au reușit să asimileze mesajul lui Hristos în mod organic aproape și au ajuns la o viață foarte curată. Vorbim de sfinți. Modelele prin excelență sunt sfinții, care sunt modele accesibile și nu trebuie să
fie expediați tot timpul într-o zonă la care nu avem acces. Dimpotrivă, sunt modele prezente uneori printre noi. Poate că această criză a modelelor constituie și ea o sursă a obturării cumva a accesului omului contemporan la mesajul lui Hristos. Nu credeți? Lipsind modelele sau fiind înlăturate modelele autentice în favoarea unor modele mincinoase care sunt vehiculate în spațiul mediatic, foarte mulți, mai ales dintre cei tineri, riscă să nu mai ajungă niciodată să treacă de această perdea de fum spre o zonă a lucrurilor curate, a lucrurilor cu adevărat importante. Nu credeți? Modelele despre care vorbiți, sfinții, creștinii din primele secole, sunt atât de importante pentru că există o coerență perfectă între cuvânt și faptă. Și viață. Și viață, exact. Cuvântul care trebuie să convertească, dar care trebuie să convertească propriile noastre vieți. Trebuie să fim, așa cum spuneam la început, oameni întregi și nu este ușor să asumi acest lucru pentru că de multe ori poți pierde în plan material aceste avantaje pe care nu ți le promite lumea dacă la un moment dat ești de acord să faci anumite compromisuri pentru a te încadra în spiritul lumii. Dar depinde, cum am spus, de alegerea fiecăruia, de răspunderea fiecăruia, de libertatea și de demnitatea fiecăruia. Și pentru că vorbeați de sfinți, ce înseamnă sfânt? Pentru că mulți se gândesc probabil că este un statut inaccesibil. Agios, nepământesc, agios, sfânt. De fapt, asta înseamnă. Ce înseamnă să facem acest efort de a fi mai puțin pământ? Să facem efortul acesta cotidian al discernământului și să facem cât mai puține compromisuri cu putință. Mi-amintesc vorba unui sfânt care la un moment dat spunea, se ruga lui Dumnezeu și nu spunea: Doamne, ajută-mă să nu greșesc, pentru că știa că omenește vorbind este imposibil. Spunea: Doamne, ajută-mă să nu greșesc prea mult. Da, e o nuanță foarte importantă. Iată cum se poate traduce pe înțelesul foarte multora o idee care la un moment dat poate să-i sperie, ideea de sfințenie. Sfințenia nu e deloc străină de om, dimpotrivă este idealul spre care omul trebuie să tindă din perspectivă creștină în mod excepțional. Aș vrea, pentru că deja ne aflăm într-un registru al valorilor credințe, al valorilor religioase, să vorbim puțin despre simbolismul religios prezent în structura romanului dumneavoastră. Pornind chiar de la titlu, Ziua cea mai albă. Știu că albul este la dumneavoastră, pe bună dreptate, o metaforă foarte frumoasă care transmite un mesaj important și, de asemenea, cea de-a doua temă a cărții, lupta lui Iacob cu îngerul, care nu e o metaforă, dar care e un model și poate fi și este un element din structura vieții fiecăruia dintre noi. Aveți dreptate, acestea sunt cele două coordonate ale cărții, titlul Ziua cea mai albă și ilustrația copertei, lupta lui Iacob cu îngerul, dar și această temă care se repetă și care devine un simbol pentru viața fiecăruia dintre personaje. Nu este o carte religioasă propriu-zis. M-au întrebat mulți dintre cititori și de aceea aș dori să le răspund acum în emisiunea dumneavoastră. Subiectul cărții nu este religios ca atare, dar suflul, tot ce ține la oaltă această acțiune atât de complicată, această sumedenie de romane, de povești adunate în această zi albă a romanului meu, este lupta lor pentru credință, pentru a ajunge la credință. Albul este o metaforă pentru multe lucruri în roman, dar în primul rând este albul ca metaforă a lucrurilor transfigurate, spiritual,
Și ziua cea mai albă este, dacă vreți, pentru fiecare dintre personajele mele o zi a creației. Așa cum spuneam mai devreme, fiecare este creator în felul său, prin arta sa. Totul stă de la bun început sub semnul miraculos al acestei intervenții a lui Dumnezeu în istoria obiectivă, dar și în istoria personală a fiecăruia dintre personaje. Spuneam că romanul a fost inspirat de un fragment muzical scris de lui Duray. În roman, personajul ca atare devine André Durand și el compune acest concert nu pe portativ, ci în minte, pe un pat de spital, pentru că tocmai fusese amputat brațul stâng în război. Și spun la un moment dat, mâinile mele au chemat alte două mâini. Este de fapt chemarea lui către Dumnezeu și această chemare a omului către Dumnezeu, cred eu, poate da naștere unei arte, unei creații care va dura în timp. Și într-adevăr vom vedea cum acest concert supraviețuiește în ciuda tuturor vitregiilor istoriei și călătorește prin ani, prin decenii, prin secole și poartă mereu în destinul personajelor din ziua de astăzi această amprentă a harului, a puterii Duhului care le slujește. Deci de la început până la sfârșit este această prezență a lui Dumnezeu în roman, în viața personajelor, pentru ca la sfârșit, în epilog, să aduc la un loc tocmai aceste trei idei fundamentale pentru credință, cred, și anume nostalgia, restaurația sufletului și veșnicia. Și Maxim Tauber, cel care este scriitor, va auzi tocmai această voce a poveștii care vrea să fie scrisă. Scrie-mă, vreau să trăiesc veșnic. Pentru că este un adevăr pe care el îl descoperă și scriindu-l, el va deveni un adevăr veșnic care va putea fi și dăruit altora, pentru că adevărul, dacă nu este dăruit, mărturisit și împărtășit, riscă să moară, firește. Da. Cât de importantă cât de important este episodul biblic prin semnificațiile lui, al episodul luptei lui Iacob cu îngerul, pentru un om care trăiește în 2014. M-a impresionat din copilărie acest episod al luptei lui Iacob cu îngerul și de multe ori, așa cum își imaginează copiii, m-am visat și eu luptând cu un înger al meu, dar niciodată nu am putut să mă gândesc, să-mi imaginez cum ar putea fi în realitate. Cred că acum cu această carte am simțit oarecum cum este să lupți cu îngerul, pentru că cuvintele au un înger foarte puternic și într-adevăr trebuie să te lupți cu el pentru a-ți câștiga numele de scriitor. Am pornit de la această luptă a lui Iacob cu îngerul pentru că, aveți dreptate, este o metaforă foarte potrivită pentru a descrie viața fiecăruia dintre noi. Confruntare cu propriile noastre limite. Exact. Dumnezeu, în chipul îngerului, îl cheamă pe Iacob la luptă pentru că vrea să-i testeze voința, vrea să vadă dacă acesta este pregătit să-și asume un destin exemplar. Și dacă va învinge în lupta cu îngerul, el își va câștiga acest destin și în același timp își va câștiga numele, identitatea. De aceea este atât de important. Și noi, contemporanii, trebuie să ne câștigăm identitatea. Și este și lupta pe care o duc personajele mele, care la un moment dat se luptă și cu îngerul istoriei, și cu îngerul propriului trecut, și cu îngerul muzicii, cu îngerul artei lor, care este instanța superioară în raport cu care se definesc, și cucerind-o, știu că doar dacă o vor cuceri, își vor câștiga, își vor împlini destinul și își vor împlini menirea și își vor câștiga această identitate. Și vreau să mai adaug un singur lucru, faptul că și pentru personaje, dar și pentru viața fiecăruia dintre noi există mai multe stadii în această luptă cu îngerul și nu trebuie să fim descurajați. Și am ales această ilustrație pentru copertă, tocmai pentru că îl arată pe Iacob cât de încrâncenat
este în lupta lui cu îngerul. Și cred că această primă etapă definește lupta fiecăruia dintre noi cu Dumnezeu, cu lucrurile pe care vrem să le cucerim, această încrâncenare. Dar esențial este să facem trecerea de la încrâncenare la îmbrățișare. Pentru că tot în acest tablou al lui Rembrandt vedem că, de fapt, îngerul, singurul care are fața luminoasă în tablou, îl îmbrățișează pe Iacob pentru că îl așteaptă să se întoarcă la el. Și iarăși revenim la prima idee despre care discutam la începutul emisiunii, trecerea de la încrâncenare la această îmbrățișare de către înger, de către Dumnezeu, se face prin cunoaștere și avem nevoie de frumusețe și de adevăr ca să ajungem aici. Să câștigăm lupta cu îngerul. Cel puțin din aceste două perspective ale metaforelor structurante ale cărții dumneavoastră, apariția unui astfel de roman cu un conținut bogat spiritual și creștin este cum nu se poate mai binevenită, mai ales în contextul în care secularizarea, observăm, nu naște doar un indiferentism religios, ceea ce e foarte grav, ci, aș spune, în alt registru, secularizarea naște și un indiferentism cultural. Se citește mai puțin sau se citește o literatură puțin ziditoare. Cartea dumneavoastră face parte din categoria unei literaturi care te îmbogățește lăuntric. Aș vrea să vorbim puțin despre asta, cât de grav este fenomenul acesta al despiritualizării literaturii, artei, chiar muzicii. De ce se simte nevoia mutării accentului de pe ceva prin excelență bogat spiritual, pe care s-a clădit toată marea artă și literatura a lumii, pe ceva derizoriu? Cum vă explicați această mutare de accent și, în fond, schimbarea gustului? Cred că este în strânsă legătură și cu spiritul vremii pe care îl trăim. Îmi vine în minte o frază a lui Goethe care spunea că este greu să scrii o carte bună, să creezi ceva de valoare, așa cum este greu și să citești o carte bună. Și iarăși revenim la titlu, avem nevoie de credință și de cultură. Cele două trebuie să fie puse permanent într-un dialog pentru a putea rodi. Din păcate, astăzi credința și cultura sunt prezentate ca două lumi separate. Și această mișcare de separare, de emancipare, care se traduce prin cuvântul de laicizare, nu poate să ducă decât la o risipire sufletească, decât la o ocolire a adevărului. Și, într-adevăr, arta trebuie să-și regândească punctul de pornire, care trebuie să fie o spiritualitate puternică. Da. Mi-am adus aminte acum, în timp ce vorbeați despre asta, că unii poeți ai generației numite apocaliptice, cred că scriitorul Octavian Soviani a numit-o așa, referindu-se la generația scriitorilor anilor 2000, vorbea despre o etică post-moralistă. Acest lucru, evident, sună cum nu se poate mai îngrijorător dintr-o perspectivă etică și morală, de vreme ce prefixul post ne trimite dincolo de ceva consumat deja. Adică asta mi-aduce aminte de faptul că scriitorii generației ultime sunt foarte puțin preocupați de problematica morală, de intervalul moral în care trăim și ne mântuim. Această etică post-moralistă, promovată în scriitura acestor scriitori, este una, fără îndoială, fără roade. Nu? Cred că ne încurajăm singuri, de fapt ne păcălim singuri, gândindu-ne că este mai ușor să ne situăm undeva dincolo de bine și de rău, cum spunea un mare filozof, dar
Repet, este o soluție care nu conduce nicăieri. Cred că nu va conduce nici măcar la această apocalipsă pe care o anunță mulți, pentru că sfârșitul numai Dumnezeu știe când va veni și cum va veni. Dar important este nu atât să vorbim despre apocalipsă, ci să fim pregătiți în raport cu ea, să avem o bună așezare în așteptarea acestui sfârșit. Nu putem trăi așteptând sfârșitul și fantasmând pe seama sfârșitului, când de fapt viața este aici, existența noastră este aici, este darul care ni s-a dat și trebuie tratat cu toată cuvința și cu toată răspunderea noastră de oameni, ca niște creații ale lui Dumnezeu, care purtăm în noi chipul lui Dumnezeu. Mai ales că, apropo de sfârșit, sfârșitul care ne privește pe fiecare dintre noi în parte este sfârșitul personal și nu cel al lumii, la care, bineînțeles, doar Dumnezeu are acces. Sunteți un scriitor tânăr. Aș vrea să vă întreb dacă vă considerați ca făcând parte dintr-o anumită generație, vă simțiți nu înregimentată, nu acesta este cuvântul, dar vă simțiți, repet, parte a unei generații anume de scriitori, care ar putea fi aceasta decât generația 2000-istă, nu? Sau tocmai prin faptul că scrieți așa cum scrieți și cum a fost semnalat de cei care v-au analizat cartea, faceți parte dintr-o generație care nu mai există. Așa este. Domnul Dancea Mihailescu a tras acest semnal de alarmă că nu mai există cărți în acest gen, dar de ce nu? Poate fi un nou început. Da, poate părea un paradox faptul că m-am lansat în anii 2000 în cadrul acestei generații 2000-iste, dar e adevărat că nu mă simt legată de o anumită modă sau de un anumit curent. Nu am învățat să scriu, dacă vreți, imitând un scriitor sau un poet. Observ că mulți din cei care încep să scrie caută prima dată elemente de tehnică, dar eu am căutat în primul rând elemente de viziune artistică și de aceea, dacă pot să amintesc aici, 3 dintre mentorii mei, dintre modelele care m-au ajutat să scriu, să descoper ce este scrisul, despre ce este vorba atunci când ne lansăm în această mare aventură a scrisului, Gaston Bachelard, Andrei Tarkovski și Sergiu Celibidache, pe care l-am amintit mai devreme. Și am preluat de la fiecare elemente prin care mi-am construit această viziune asupra scrisului, elemente care m-au încurajat cu fiecare pagină pe care am încercat să o aștern. De exemplu, de la Gaston Bachelard, care este un cunoscut filozof, critic literar, a dezvoltat această poetică a elementelor naturii, care m-a inspirat în dezvoltarea unei poetici a iernii, așa cum am încercat să fac în acest volum, și, în general, poetica elementelor naturii va fi firul de continuitate între toate cele 4 volume ale tetralogiei. Apoi, de la Sergiu Celibidache am preluat elemente de viziune, dar și de tehnică, toate aceste elemente care țin de armonie, de polifonie, care se regăsesc amplu în construcția romanului, și observațiile pe care le făcea orchestrei în timpul repetițiilor: aveți grijă ca instrumentele să nu sune fals. Este o observație foarte importantă pentru roman. Aveți grijă ca personajele, ca ceea ce puneți în mintea și în inima personajelor să nu sune fals pentru cei care citesc. Și aveți grijă ca viețile voastre să nu sune fals. Exact. Și aceasta mă duce cu gândul la Andrei Tarkovski, de la care am preluat lucruri fundamentale, anume orientarea privirii. Îmi vin în minte în permanență imagini din filmul Oglinda atunci când scriu sau când vreau să comunic un adevăr cuiva.
această orientare a privirii dinspre lucrurile văzute spre lucrurile nevăzute. Astăzi pur și simplu suntem asaltați de tot ceea ce vedem. Pur și simplu nu putem să ne întoarcem privirile decât spre lucrurile materiale care se văd foarte bine, publicitatea, mass media, totul ne încurajează în acest sens încât la sfârșitul zilei ajungem să constatăm că suntem cu totul orbi. Un asalt al vizibilului asupra noastră. Nu mai reușim să vedem lucrurile esențiale, lucrurile cu adevărat importante, dar apoi să ne mai și gândim la ce înseamnă ele cu adevărat pentru noi. Vă invit să numiți câteva din aceste lucruri importante pe care nu le mai vedem atât de clar sau deloc astăzi. Întrebarea cea mai simplă pe care mi-ați spus-o în această emisiune, pentru că sunt lucrurile firești și simple care ne înconjoară. Viața, moartea, frumusețea, adevărul, oamenii de lângă noi, frumusețea unui peisaj, frumusețea unei case, sunt lucrurile firești pe lângă care trecem nepăsători. Un om care are nevoie de compasiunea, de ajutorul nostru, acestea sunt lucrurile simple. Lucrurile despre care nu vorbim, tocmai pentru că ele sunt atât de simple și poate că ne rușinăm să nu ne simțim cumva fragili în raport cu lumea și cu noi înșine dacă mărturisim despre legătura noastră profundă cu aceste lucruri simple. Până la nerușina le ignorăm, din păcate, foarte, foarte, foarte des. Cred că totul începe cu un curaj pe care trebuie să-l asumăm. Luciditatea și curajul sunt instrumentele cu care ne putem apăra, dar și cu care putem cuceri lumea. De ce nu? Pentru că toți tinerii scriitori vor să cucerească lumea. Cred că este un punct de plecare foarte bun. Luciditatea și compasiunea, aplecarea către celălalt. Aș spune că sunt chiar virtuți, adică lucruri care, odată edificate în noi, ne fac și mai puternici și deci capabili să cucerim mai mult pe calea aceasta spre îmbunătățirea vieții noastre. Cu fiecare exercițiu cotidian pe care îl facem. Este un exercițiu cotidian al discernământului, de fapt, și în cuvânt și în faptă. Este foarte simplu, dar trebuie continuitate, perseverență. Da, ne-am apropiat vertiginos de sfârșitul acestui dialog, pentru care vă mulțumesc foarte mult, doamnă Nanu. Aș vrea însă, înainte de a ne lua rămas bun, să reflectăm asupra acestui lucru. Ați scris și continuați să scrieți într-un spațiu literar în care carențele de spiritualitate sunt unele evidente. Asta nu v-a derutat deloc. Ați scris nu cu gândul la succes. E foarte posibil ca o carte atât de frumos scrisă, de coerent ca structură, să fie o carte mai puțin înțeleasă astăzi de generațiile obișnuite cu o literatură minimalistă, cum am numit-o în general, și deci lipsită de spiritual. Cartea dumneavoastră e ca o frumoasă replică dată lumii în care trăim și ca un semn care să ne întoarcă privirea spre aceste lucruri cu adevărat importante, neglijate astăzi. Cred că rămâneți totuși, dat fiind că sunteți un scriitor pe care nu mă sfiez să-l numesc un scriitor creștin, pentru că aveți o frumoasă viziune creștină, care sunt lucrurile care credeți că trebuie cultivate în regim de urgență și care ne pot ajuta, odată cultivate și pătrunse în viața noastră, să ne întoarcă privirea de la neesențial și derizoriu la esențial? Cred că ce pot face eu ca scriitor este să continui să scriu gândindu-mă la cei care mă citesc, la ceea ce vreau să le spun lor. Mulți dintre cititori, mai ales cititoare, îmi spun: nu pot să las cartea din mână, și mă gândeam ce îi face pe oameni să citească această carte, de ce vor ca ea să continue, pentru că mulți mă întreabă când vin următoarele povești, următoarele volume, pentru că așa le percep, ca niște povești și ca niște parabole. Am omis să spunem că e doar prima parte a unei tetralogii, un proiect copleșitor. Voi încerca să continui și ca să le răspund la întrebare, am încercat să scriu o carte despre om. Cei care vor citi se vor regăsi acolo cu familiile lor, cu părinții lor,
E o carte despre case, despre memoria personală, despre natură, despre pământ, despre Dumnezeu. Cred că este foarte important să cultivăm prin scris această idee a solidarității umane, acest sentiment al solidarității umane. Și eu cred că cititorii continuă să citească această carte pentru că se regăsesc în ea. Se regăsesc în ea și doresc să nu se simtă singuri și la sfârșit ajung să spună: iată, această carte este despre mine. Dacă voi reuși să fac acest lucru până la sfârșit, voi considera că misiunea mea este oarecum îndeplinită. Cei care au citit-o știu deja că ați spus numai adevărul acum despre cartea dumneavoastră. Cei care n-au citit-o sunt invitați să descopere acest adevăr și frumoasele adevăruri din jurul lui. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în acest dialog. Doamnelor, domnilor, vă mulțumim și dumneavoastră pentru atenția acordată. La revedere!